La un moment dat am simțit ceva, că miroase ars în tunel, sper că nu de la noi. Am urcat greu cu a patra, la un moment dat am dat a treia. Și, apropo, cascada la care mergem se numește Voringsfossen. Sunteți gata să ne uităm în jos? Ai de mine și de mine. E de-a dreptul wow. Norocul nostru că nu e multă lume și putem vedea cascada doar pentru noi. Știe cineva oficial de ce casele din Norvegia, foarte multe din ele, au pământ și iarbă pe ele? Chestiune de izolație sau care-i treaba? Că nu cred că e doar de design. Bună dimineața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 3/6, 27 august. Ne prinde toamna curând. Și iarnă, dacă ar fi, nu m-ar părea rău. Suntem în Norvegia, pe niște fiorduri atât de faine. Uitați-le aici în spatele nostru, unde aseară chiar a trecut un vas din de croazieră imens și a trecut pe acolo pe sub podul ăla și noi înfulecam conserva de fasole. Bă, ce bine îți pică când vezi așa luxul cum trece pe lângă tine. E lux și ce avem noi, pentru noi. E bine. Exact. Apropo, ne mai lăsați comentarii și pe Facebook, la mine, pe Salma Robert, pe profil și pe YouTube, să mergem, să vedem una alta, că de ce nu facem aia, de ce nu facem aia, de ce nu mergem pe Lofoten, de ce nu facem Atlantic Road, de ce nu mergem în Geiranger, în Lissabon și așa mai departe. Vă las în primul comentariu acestui clip playlistul de anul trecut cu motocicleta când am fost în Norvegia. Scris așa, Norvegia cu Transalpul. Găsiți playlist. Și acolo, vedeți, am fost 3 săptămâni strict în Norvegia, am făcut vreo 5.000 de kilometri prin Norvegia și vedeți toate astea menționate, plus multe altele. De exemplu, noi ieri am trecut cel mai mare tunel din Norvegia, Lærdal, care leagă zona Lærdal cu Aurland. Da? Sunt 25 de kilometri de tunel. Ei bine, deasupra tunelului există un platou la vreo 1300-1400 de metri, superb, se urcă pe la Stegestein, este un punct de belvedere. Noi ăla l-am făcut cu motocicleta, e superb. Cu duba nu aș mai duce să-l fac, pentru că e drum îngust, e urcare abruptă, dacă prinzi autorulote sau mașină cu rulotă sau chiar camioane ceva mai mari din astea, e foarte complicat. Și noi vrem să facem chestii noi cu dubița pe care nu le-am văzut cu motorul, nu vrem să facem același lucru. Noi acum de fapt facem tura asta cu dubița completare a ce nu am văzut anul trecut. Evident că nu putem face tot ce se poate vedea în Norvegia, că și dacă stai din iunie până în septembrie și zilnic bași kilometri și umbli, nu vezi, că e imensă. Norvegia e superbă. Sau poate nu știi de toate locațiile faine. E un motiv să mai revenim. Corect. Bun, ce facem astăzi? Ce facem astăzi? Mergem la cascada aia mare și faimoasă din Norvegia. Denumirea o să vă spunem când ajungem la ea. Cred că e Voringsfossen. Nu știu, haideți cu noi și vedeți. Dacă sunteți curioși, bineînțeles. Hai, la drum. Hai, da! Aceasta este parcarea unde am stat azi noapte. Este o parcare a unei foste stații de plecare, sau cum se numește, de ferry boat, din Brimnes. Doar că în anul 2013 s-a finalizat lucrările la podul, care nu știu acum iar să-l pronunț. Acest pod? Ăla de acolo. Și de atunci s-a desfințat și a rămas parcarea. Și uite că vin oamenii cu camioane, cu venuri, cu dubițe și poți parca. E o parcare imensă. Uitați, e foarte fain. Și uite câte lume e aici. Doar că azi dimineață ne-am trezit cu busuri pline de chinezi, din Spania, turci, care au venit aici, ne-au încolțit mașina să-și facă poză cu fiordul. Am zis că ne oprim la primul supermarket, este ceva Coop, la 3 km și acum am dat drumul la un hyperlapse să mai vedeți un pic din fiord și este în față și un vas din ăla de croazieră, așa că până în parcare la supermarket ne vedem pe drum. Nu ne-am putut abține să nu venim până lângă acest vas de croazieră, cât poate să fie de impresionant față de o clădire, nici o clădire cât 3-4 camere din el de acolo de sus.
Ne-am băgat în parcarea de la cascadă. V-am lăsat pe ecran un hyperlapse cu tunelurile și îmbârligăturile care ne-au dus până aici. La un moment dat am simțit ceva, că miroase ars în tunel, sper că nu de la noi. Am urcat greu cu a patra, la un moment dat am dat a treia și la 2200 de ture cu a treia urca greu, așa simțeam că e greu și nu știu ce, sper să nu fie ceva. Am oprit acum mașina aici în parcare și mergem la cascadă, o lăsăm până atunci să se odihnească. Acum văd că scrie acolo că era urcare și de aici ne arată coborâre de 8%. Deci a fost ceva și efectiv e tunel, tot așa, ieși din tunel, faci invers, iar așa, erau 8-uri pe hartă. Mergem, vizităm cascada și continuăm drumul, sperăm să fie tot ok. Acum avem aici o tablă unde ne arată cascada. Aici suntem noi și noi am ales acum să venim pe lângă WC-uri, facem varianta mai lungă, venim pe aici. Aici e ceva punct de belvedere, continuăm traseul, trecem pe pod, aici are superb. Și atunci, ori, uite, poți să te duci încolo dacă vrei, dar nu-i cazul, noi o să venim pe aici. Și venim înapoi la parcare. Și, apropo, cascada la care mergem se numește Voringsfossen. O luăm la pas. De data asta mi-am pornit la Valera, nu am mai făcut greșeala de ieri, de la cealaltă cascadă. Când am vorbit, cred că 15-20 de minute am avut coborâre frumos, am povestit și când am ajuns jos mi-am dat seama că era pornită la Valera Iasminei și nu a mea. De-a lungul traseului mai găsiți puncte din astea de belvedere. Sunt gata amenajate, veniți până în capăt și dacă nu vă este foarte rău, vă uitați jos și vedeți asta. Și acolo e cascada, deja se văd vaporii. Am mai mers un pic și ajungem la următorul punct de belvedere. Să vedem din ce în ce mai mult. Uitați încă câte puncte de belvedere pe traseu încolo. Wow, ce e aici deja. Și acolo jos nu vedeți, dar bate vântul înapoi, vaporii, puterea apei, bate cascada mică asta înapoi, în sus. Wow, ce interesant. Sunteți gata să ne uităm în jos? Au, mamă! Aici se vede iară bine cum împing vaporii ăștia, cascada aia mică. Ai de mine și de mine. E de-a dreptul wow. No, asta da. Iar de aici urmează un pod suspendat metalic cu susținere, cu stâlp de beton, ceva combinat. Sau e totul metalic, nici nu-mi dau seama. Cred că e totul metalic. Hai să luăm scările, pas cu pas. Sunt două urcări, noi am ales să urcăm pe aici, ca să lăsăm oamenii să coboare aici dincoace. Chiar dacă cascada aia mare este în dreapta noastră, adică în stânga, mă scuzați, în dreapta noastră avem asta. Încă una. Decidem totuși să mergem, să vedem
o belvedere foarte faină și de aici din stânga cumva și o să ne întoarcem și facem o mică ocolire, dar merită, că o să fie o priveliște impresionantă. Norocul nostru că nu e multă lume și putem vedea cascada doar pentru noi. Aici puteți vedea cascada Voringsfossen. Este una dintre cele mai impresionante cascade din Norvegia. Se află în zona Hardanger. Vă spuneam și de acel pod care s-a finalizat în 2013, tot cu această denumire. Se află foarte aproape de localitatea Eidfjord, iar cascada are o cădere de 182 de metri, din care e în cădere liberă 145 de metri. Chiar este ceva impresionant și tot traseul până aici e vis. Se face o buclă, este traseu amenajat prin pădure, sunt ori scări din beton, ori totul făcut metalic, pod suspendat metalic și așa mai departe. Norvegia rules! Am ajuns înapoi la parcarea principală, noi mergând foarte lejer, făcând multe pauze de foto-video, așteptând după oameni că este extrem de aglomerat, am făcut 50 de minute. Deci voi, dacă veniți, să vă luați în calcul între jumătate de oră și o oră tot circuitul pe foarte lejerean așa. Am pornit, suntem din nou pe drum, ceea ce ne place nouă cel mai mult. Avem urcare constantă, deocamdată văd că Dubița se comportă bine. Ne-am speriat un pic, au fost urcări foarte mari, fără să ne dăm seama, nu vedeai cu ochiul. La mașină nu urcam, mă zic, ce se întâmplă? Dar acum văd că e tot în regulă și chiar avem urcare. Ideea e că am dat pe hartă direcția localității Rjukan, se scrie Rjukan cu capa. Este o localitate izolată, cumva într-o vale foarte adâncă, unde în perioada iernii, în lunile de iarnă, vreo 3-4 luni, nu ajunge soarele jos în localitate. Și oamenii au găsit o soluție acum mulți ani, cred că prin 2010-12, nu mai știu exact, să nu greșesc. Cineva s-a gândit să le pună o oglindă imensă în vârful muntelui, îndreptată chiar spre centrul localității. Și pe perioada iernii, când este soare afară, nu este înnorat și, evident, bat razele soarelui, oamenii se adună acolo, își pun șezlonguri, scaune și, efectiv, se bucură de câteva raze de soare, oricum foarte puțin timp bate, nu știu cât exact, cât 2-3 ore pe zi, ceva de genul. Foarte tare ideea și vrem să ajungem acolo. Iar în fața noastră, vremea nu arată foarte, foarte bine. Din păcate, doar 2 zile am avut de soare plin. De frig nu este frig, momentan sunt 13 grade, e bine. Precipitații prea multe nu arată, dar se pare că e înnorat. Și cred că iar o să mergem pe niște platouri din alea la înălțime. Deci probabil că o să scadă gradele la 7-8 cât de curând. Până am terminat noi cu drumul 7, cel de pe platou, a venit și ploaia și am venit vreo 60 de kilometri pe acel drum, iar acum urmează să facem dreapta, să mergem pe drumul 40 și am mai avea vreo 120 de kilometri până la Rjukan, doar că astăzi nu cred că o să ajungem până acolo, pentru că încercăm să ne găsim un loc unde să campăm. E aproape ora 2 după masa și, sincer, astăzi eu mai vreau să mai lucru, vrem să mai facem ceva de mâncare, să ne mai odihnim. Și, uite, mergem spre Kongsberg. Facem dreapta.
afară 10 grade. A revenit nebunia. Ne-am uitat acum pe harta cu Norvegia, cu vremea. Peste tot s-a luminat, doar aici jos în sud unde suntem noi acum a venit ploaia. Eu v-am zis că o ducem cu noi. Ceva stațiune de schi pe aici. Interesantă localitatea. Gelo cu 2 de L sau Gelo. Știe cineva oficial de ce casele din Norvegia, foarte multe din ele, au pământ și iarbă pe ele? Chestiune de izolație sau care-i treaba? Că nu cred că e doar de design. Aparent am găsit o locație unde putem încerca, măcar să aruncăm un ochi. Este la 600 de metri de noi și este chiar la baza unui pod. Am văzut ceva poze că campează lumea pe acolo cu campervanuri. Și ar fi undeva aici pe stânga. Loc de aruncat gunoiul și lângă apă și nu e nimeni. It's okay? Afară picură mărunt, locația e drăguță. Dacă, de exemplu, ar mai veni careva, pe noi chiar nu ne-ar deranja, că mai este loc suficient aici. Și chiar în spatele nostru aici există un râu, un pârâu care e secat, e numai piatră, nu se mai vede absolut nimic. Să fie apă. Aici se pare că îi WC-ul de la gospodăria comunală, numai șervețele. Da, e drăguț. Am parcat acolo, suntem aparent ok să stăm înclinați un pic așa, să dormim cu capul, ok? Avem și loc de lăsat gunoiul acolo. Vedem ce se întâmplă cu ploaia, nu arată mare lucru, dar cred că așa o să picure, o să fie mai mult înnorat, umezeală. Și pe mâine ne mai rămâne atunci până la Rjukan, încă 100 de kilometri de aici. Și poate la patiserie. Și are Iasmina în plan o pateserie din aia faină, undeva în pădure, într-o căsuță din aia așa ca de povești, plin cu gogoși, cu tot felul de nebunii. Bine, destul de scumpuțe, vreo, nu știu, 20-30 de lei per produs. Dar odată în viață merită să facem și asta. Bun, eu ce vreau să fac? Am luat de clătite și vreau să-mi fac cu șuncă, cu cașcaval și să-mi fac așa un fel de mic dejun la ora 3 după masa. Ne-am cumpărat și un gem de coacăze, acum din Coop, acolo de la vasul ăla imens unde am parcat, de la Eidfjord. Și cam asta e, mă pun la editat, mă pun să mai lucru. Tot v-am zis că puteți intra și la mine pe profilul personal, pe Facebook, pe Salma Robert, acolo găsiți povestea spusă prin fotografii și ne mai auzim înainte să încheiem ziua. Am terminat clătitele, eu m-am mâncat porția cu gem de afine de la Coop. Aici sunt a lui Robert făcute cu gem și acolo și-a făcut ultima crispy așa cu șuncă și cașcaval. Foarte bune. Chiar bun.
Am pus făină, apă, lapte, sare, zahăr. Și cam atât. Și ăsta e rezultatul. Și le-am făcut în mașină ca afară picură. Da, sigur. Încheiem ziua. Gata. 3-6. S-a terminat și asta. Ne băgăm încet în dubiță. De fapt, tot în dubiță am stat, da. Tragem pe dreapta cu totul. Eu mă pun să editez. Ați văzut că am mâncat, clătite. Am făcut un ceai bun. Bun. Și mai încolo ceva semințe, un biscuite și gata. La nani. Ne vedem cât de curând. Mâine, din păcate, plouă iară. Da. Pe toată zona unde vrem noi să mergem. Dar vă arătăm așa Vedem ce-o fi. cum sunt lucrurile pe aici. Mulțumim că ne-ați urmărit. Puteți să ne dați un like, un comentariu, să vă abonați, să deveniți membri. Ce vreți voi, dragilor? Ne vedem curând. Ciao!